acatistul Sfântului Atanasie al III-lea, patriarhul Constantinopolului. Dumnezeiască odrasla cretanilor, păstor al cetății celei împărătești și povățuitor sfințit al creștinilor de la Dunăre, comoara cea de mult preț a Harcovului, Atanasie înțelepte, primit ai har bogat de sus, cu nume nemuritor fiind. Roagă pe Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Apărătorule al dreptei credințe și dăruitorule de vindecări prea minunate, Sfinte Ierarhe Atanasie, luminezi inimile noastre cu lumina faptelor tare slăvite și ne întărești pe calea mântuirii. Pentru aceasta și noi, cu smerenie, aducem ție cântare de laudă împreună cu îngerii zicând: Bucură-te, Sfinte Ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Înger locuitor pe pământ și om ceresc te-ai arătat tuturor în lume, Sfinte Ierarhe Atanasie, biruind prin străduințele tale firea cea trecătoare și umplându-te de dumnezeiești daruri prin harul preasfântului Duh. De aceea, într-un glas, toți credincioșii, primind prin sfintele tale moaște mulțime de vindecări, îți aducem laude ca acestea. Bucură-te, slujitor preales al bisericii drept măritoare! Bucură-te, căutător neostenit al împărăției netrecătoare! Bucură-te, împlinitor desăvârșit al poruncilor sfinte! Bucură-te, învățător preînțelept al dumnezeieștilor cuvinte! Bucură-te, apărător neînfricat al credinței, mult pătimitor! Bucură-te, ierarh luminat al adevărului cel veșnic vestitor! Bucură-te, propovăduitor al lui Hristos și în suferință! Bucură-te, mărturisitor al lui cu fierbinte dorință! Bucură-te, tămăduitor minunat al celor fără de scăpare! Bucură-te, sprijinitor smerit al celor ce caută vindecare! Bucură-te, sfinte, care povățuiești spre cele duhovnicești! Bucură-te, călăuzitor desăvârșit spre lăcașurile cerești! Bucură-te, sfinte ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Din părinții drept credincioși și de bun neam în insula Creta născându-te, te-ai dăruit din fragedă vârstă învățăturii dumnezeieștilor scripturi și dogmelor creștinești, luminându-ți mintea cu înțelegerea celor mai presus de fire. Iar prin râvna ta plină de credință ai dobândit și înțelepciunea lumească, arătându-te vas ales al cerescului părinte, căruia neîncetat îi cântai Aleluia. Crescut în patria sfântului apostol Tit, ai căutat încă din tinerețe sfinte Atanasie a afla înțelesul cel tainic al cunoștinței, adunând ca o albină de la școlile timpului întreaga învățătură de suflet folositoare. Ai devenit dascăl iscusit și darul vorbirii în multe limbi dobândind, ai tălmăcit psaltirea prorocului David, arătându-te astfel mare învățător al credinței. Pentru aceasta și noi cu bucurie îți cântăm: Bucură-te, pildă de sârguință care din copilărie lui Hristos ai urmat! Bucură-te, tânăr plin de râvnă care cunoștința dumnezeiască ai căutat! Bucură-te, tâlcuitor iscusit al psalmilor în grai elinesc! Bucură-te, învățător mult lăudat pe pământ românesc! Bucură-te, minte luminată căutătoare de cele cerești! Bucură-te, veșmânt plin de slavă al cunoștinței dumnezeiești! Bucură-te, vers înmiresmat al harului dăruitor de înțelepciune! Bucură-te, comoară de sfinte cuvinte dobândite în rugăciune! Bucură-te, carte tainică plină de îndemn duhovnicesc! Bucură-te, slovă adâncă a cuvântului ceresc! Bucură-te, fântână a învățăturii de sus insuflate! Bucură-te, sfeșnic al luminii pururi neînserate! Bucură-te, sfinte ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Viață pusnicească dorind și pe Dumnezeu cinstind mai mult decât deșertăciunile lumii, ai părăsit patria natală și te-ai îndreptat spre locuri pline de liniște duhovnicească, făcându-te monah îmbunătățit și călător înțelept spre patria cerească.
Pentru aceasta ai fost așezat în rândul slujitorilor sfințiți și cu bucurie cântai Mântuitorului Hristos, Aliluia. Ca pe o grădină cu florile virtuților ți-a împodobit sufletul fericite Atanasie, locuitor fiind al muntelui Athos, grădina duhovnicească a născătoarei de Dumnezeu, unde povățuitor încercat te-ai arătat nevoitorilor din Sihăstrie. Prin străduințele tale s-a rezidit schitul Sfântului Andrei, care s-a arătat loc sfințit de neîncetată rugăciune. Alinându-ne de dumnezeiescul dar ce ți s-a dat, cu umilință îți grăim. Bucură-te, floare a nevoinței monahicești, bucură-te, casă a pâinii celei duhovnicești, bucură-te, vas prea curat al Duhului mângâietor, bucură-te, înger în trup pe pământ trăitor, bucură-te, smerenie înaltă ce stăpânești peste patimi, bucură-te, munte aspru al pocăinței pline de lacrimi, bucură-te, cămara a tăcerii celei înțelegătoare, bucură-te, rugăciune către Hristos mijlocitoare, bucură-te, apă prefăcută în vin de dumnezeiescul har, bucură-te, smochin roditor înnoit prin puterea cerescului dar, bucură-te, haină de nuntă a minții depărtate de tot ce-i pământesc, bucură-te, drahmă duhovnicească ce porți chipul împăratului ceresc, bucură-te, sfinte ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni. Vestirea faptelor tale minunate a făcut înconjurul lumii, iar marele între patriarhi, Chiril, te-a chemat la Constantinopol pentru a întări biserica creștină greu încercată de tulburarea necredincioșilor. Fără deșovăire te-ai alăturat, sfinte, cinstitorilor de Dumnezeu și luptător neînfricat pentru apărarea ortodoxiei te-ai arătat, cântând cu o sârdie celui atot stăpânitor, Aliluia. Ca o cetate a credinței te-ai arătat lumii sfinte, Atanasie, adăpostind sub zidurile tale duhovnicești sufletele doritoare de mântuire, lăudându-ți neostenita străduință și puterea cu care te-a întărit Dumnezeu spre lucrarea faptelor bune, cu mulțumire grăim unele ca acestea. Bucură-te, propovăduitor înțelept al dreptei cunoștințe, bucură-te, luptător neînfrânt care ai biruit deșartele credințe, bucură-te, apostol al cuvântului ce te-ai făcut tuturor întărire, bucură-te, năvod duhovnicesc aruncat lumii spre mântuire, bucură-te, străduință vie care lupta cea bună ai luptat, bucură-te, râvnă sfântă care cu slava ai fost încununat, bucură-te, toiag al puterii dumnezeiești în lume arătată, bucură-te, vargă a dreptății spre necredincioși îndreptată, bucură-te, apă prin care focul rătăcirilor străine s-a stins, bucură-te, foc ce văpaia dumnezeieștilor dogme ai aprins, bucură-te, candela adevărului care în lume a biruit, bucură-te, sabie prin care ura necredincioșilor s-a zdrobit, bucură-te, sfinte ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Ales fiind mitropolit al cetății Tesalonicului și pe scaunul sfântului Grigorie Palama fiind așezat, te-ai arătat corabie duhovnicească pentru creștinii tăi, povățuindu-i la limanul mântuirii. Multe asupriri ai răbdat, sfinte Atanasie, în temnița ai fost închis și umilințe de la slujitorii minciunii cu bărbăție ai pătimit, dar și în încercări ai slăvit pe Hristos, marele arhiereu, cântându-i Aliluia. În tronul patriarhal al Constantinopolului, pentru scurtă vreme ai fost așezat, prea înțelepte, dovedindu-te un mare luminător al tainelor bisericii, încât lumea s-a întărit cu bogăția faptelor tale minunate. Pentru aceasta și noi, sub omoforul tău cel plin de binecuvântare, îți cântăm așa. Bucură-te, podoabă a arhiereilor binecredincioși! Bucură-te, păstor bun al creștinilor evlavioși!
Bucură-te, învățător neobosit al tainelor cerești! Bucură-te, vestitor sfințit al voilor dumnezeiești! Bucură-te, cuvântător slăvit, care Sfântului Ioan gură de aur te-ai asemănat! Bucură-te, ierarh prea înțelept, care Sfântului Grigorie, teologul, i-ai urmat! Bucură-te, zid nestricat, întărit de puterile îngerești! Bucură-te, semănător nemitarnic al păcii duhovnicești! Bucură-te, fântână din care izvorăște apă vindecătoare! Bucură-te, vultur înălțat deasupra celor trecătoare! Bucură-te, turn neclintit care înveți chipul pocăinței! Bucură-te, scară ce ne urci spre înălțimea cunoștinței! Bucură-te, sfinte ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Vremuri potrivnice te-au împiedicat, ierarhe prea lăudate, să-ți păstorești credincioșii, următor făcându-te sfântului Atanasie cel Mare în surghiuni și suferințe. De aceea ai căutat ocrotire la mult milostivul voievod Vasile al Moldovei, care te-a primit în cetatea Iașilor la puțină vreme după aducerea moaștelor sfintei Parascheva, iar mai apoi te-a așezat în mănăstirea Sfântului Nicolae de la Galați și ți-a rânduit cele de trebuință, dorind ca și în primitorul pământ românesc să cinstești pe Dumnezeu cu cântarea Aliluia. Asemenea, Sfântului Apostol Andrei, luminător al binecredinciosului nostru popor, te-ai arătat, Sfinte Atanasie, păstorind cu înțelepciune turma cea duhovnicească încredințată ție, iar noi, cei ce am moștenit ca dar amintirea vieții tale în aceste locuri, cu mulțumire te lăudăm și te cinstim zicând: Bucură-te, brazda credinței în pământ românesc! Bucură-te, dascăl al rugăciunii pentru cinul monahicesc! Bucură-te, lucrător iscusit în via duhovnicească! Bucură-te, pom cu bună roadă în livada cerească! Bucură-te, glas păstoresc al sfintei cunoștințe! Bucură-te, pildă înaltă de neostenite sârguințe! Bucură-te, luminător al inimilor întărite cu dumnezeiască bărbăție! Bucură-te, călăuză credincioasă spre cereasca împărăție! Bucură-te, izvor din care primim apa curățirii! Bucură-te, adânc de înțelepciune ce arăți calea mântuirii! Bucură-te, iconom credincios al vistierilor Duhului! Bucură-te, tâlcuitor înțelept al tainelor văzduhului! Bucură-te, sfinte ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Nu ai precupețit, sfinte, sfințite părinte Atanasie, nici un efort pentru ajutorarea creștinilor pe care i-ai păstorit. Nici povara bătrâneților, nici suferințele trupești nu te-au oprit a călători în ținuturile Rusiei spre a aduna daruri prin care să acoperi o parte din trebuințele cetăților ortodoxiei asuprite de dușmani. Pentru aceasta toți te-au cinstit, căci nimic nu împlineai fără să cânți lui Dumnezeu Aliluia. Arătata întru tine făptură nouă, ziditorul tuturor, căci covârșind cele omenești prin dobândirea darurilor celor dumnezeiești, te-ai făcut chip de milostivire desăvârșită, prea lăudate Atanasie, iar noi, înțelepțindu-ne prin tine, cu laude îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, adânc de milă revărsată peste lume! Bucură-te, chip al blândeților încununat cu fapte bune! Bucură-te, dragoste dumnezeiască oamenilor mărturisită! Bucură-te, hrană cerească cu evlavie tuturor dăruită! Bucură-te, sare a pământului care dregi sufletul râvnitor! Bucură-te, mir nedeșertat dăruit din belșug spre cel nevoitor! Bucură-te, bogăție de milostivire pentru păstoriții credincioși! Bucură-te, rugăciune neîncetată pentru cei neputincioși! Bucură-te, liman lin al celor pe care îi povățuiești! Bucură-te, bun samarinean al turmei duhovnicești! Bucură-te, bucurie a lumii către credincioși, cel dintâi slujitor!
Bucură-te, nădejde de mântuire în necazuri ajutător! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Străină viață petrecând pe pământ, Sfinte Atanasie, te-ai înstrăinat de lumea aceasta, mutându-te în locașurile cele cerești, când te aflai pe drumul de întoarcere spre mănăstirea ta din orașul de pe Dunăre și prin purtarea de grijă a lui Dumnezeu ți-ai dăruit sufletul în mâinile lui la mănăstirea Schimbarea la față. Pentru aceasta, cinstindu-te cu evlavie, îi cântăm împreună cu tine Mântuitorului Hristos cântarea Aliluia. Credința cea dreaptă păzind, calea săvârșind și plin de virtuți fiind, ți-ai săvârșit viața pământească, iar sufletul a trecut în odihna cea veșnică, primind plata ostenelilor și neodihnelor tale din lumea aceasta. Pentru aceasta îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, Sfinte, care lângă tronul preasfintei trăim te odihnești. Bucură-te, preamărite, care mulțime de vindecări ne dăruiești. Bucură-te, om desăvârșit pentru îngeri, străină uimire. Bucură-te, înger trupesc călăuzitor spre mântuire. Bucură-te, biruitor înțelept al încercărilor pământești. Bucură-te, călăuzitor smerit spre lăcașurile cerești. Bucură-te, candela aprinsă ce strălucește în lumină. Bucură-te, rază pururea vie pe bolta senină. Bucură-te, bob sfărâmat care te faci pâine duhovnicească. Bucură-te, viță de taină ce dăruiești băutură cerească. Bucură-te, icoana împărăției arătată pe pământ. Bucură-te, biserică vie în care slăjluiește Duhul Sfânt. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni. Toată firea îngerească s-a minunat de slăvita arătare a cinstitelor tale moaște, căci după 8 ani de la așezarea ta în mormânt, trupul ți-a fost găsit întreg și plin de duhovnicească mireasmă și astfel, șezător în scaunul tău păstoresc, ne binecuvântezi și te arăți lumii întregi care cinstesc sfintele tale moaște, slăvind pe Dumnezeu cu cântarea Aliluia. Ritorii cei mult vorbitori nu se pricep să spună cum tu, Sfinte Atanasie, om pământesc fiind, te-ai ridicat la slava cerească și prin sfintele tale moaște dăruiești acum mulțime de tămăduiri, drept aceea preamărind multele tale minuni pe care le săvârșești neîncetat asupra celor ce cinstesc sfințitul tău trup, te lăudăm cântându-ți unele ca acestea. Bucură-te, lumină a lumii care sub obroc nu s-a putut pune! Bucură-te, nesecat izvor de fapte bune! Bucură-te, tămăduitor plin de dumnezeiască doctorie! Bucură-te, izbăvitor și dătător de bucurie! Bucură-te, apă vindecătoare a bolilor nevindecate! Bucură-te, nădejde tare a celor cufundați în păcate! Bucură-te, luptător împotriva patimilor sufletești! Bucură-te, vindecător al neputințelor trupești! Bucură-te, rugător pentru cei ce se roagă cu credință! Bucură-te, dăruitor de puteri și cunoștință! Bucură-te, leac al celor lipsiți de sănătate! Bucură-te, alinare a sufletelor întristate! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Vrând să lumineze lumea cu pilda vieții tale, celei desăvârșite, împodobitorul tuturor a arătat în cetatea Harcovului chipul faptelor tale prea înțelepte, așezându-ți sfintele moaște spre cinstire și închinare. Pentru aceasta, lăudând dumnezeiasca sa purtare de grijă, strigăm lui Dumnezeu Aliluia. Departe fiind cu trupul de Moldova de jos, cu duhul nicicând nu ne-ai părăsit, Sfinte Ierarhe, ocrotindu-ne în chip minunat din înălțimea locașului tău ceresc. Iar noi care ne-am învrenicit a te afla cald sprijinitor, cu bucurie te slăvim zicând: Bucură-te, Sfinte, care de credincioșii de la Dunărea de jos nu te-ai depărtat,
Bucură-te, păstor, plin de milostivire, care mereu i-ai ascultat! Bucură-te, povățuitor iscusit, care de rugăciunile tale nu ne lipsești! Bucură-te, prieten adevărat, care mulțime de îndurări neîncetat ne dăruiești! Bucură-te, înțelepciune, care de șertăciuni pe cele trecătoare le-ai socotit! Bucură-te, slavă dumnezeiască, prin care spre cele înalte am privit! Bucură-te, poarta cerului arătată nouă spre mântuire! Bucură-te, lăcaș sfințit, care ne mijlocești izbăvire! Bucură-te, ușa a tainelor dorită nespus! Bucură-te, cheia împărăției celei de sus! Bucură-te, chivot purtător de mană cerească! Bucură-te, altar pe care se jerfește voia omenească! Bucură-te, sfinte ierarhe, Atanasie, mare făcător de minuni! Cunoscând evlavia credincioșilor de la Dunăre, te-ai dăruit și lor, mărite Atanasie, printr-o părticică a sfintelor tale moaște, cu nespusă bucurie, fiind primit de poporul cel bine credincios, după mai bine de 3 veacuri de la slăvita ta adormire. De aceea, cinstind darul cel primit prin tine, înălțăm lui Dumnezeu cântarea Aliluia. Făclie primitoare de lumină de la cerescul împărat, luminând pe cei din întunericul necunoștinței, te-ai arătat tuturor, sfinte Atanasie, iar acum binecuvântezi și întărești și sufletele creștinilor din țara noastră. De aceea, cu bucurie te cinstim cântându-ți unele ca acestea. Bucură-te, sămânță nerătăcită a semănătorului duhovnicesc! Bucură-te, talent înmulțit în vistieria împăratului ceresc! Bucură-te, văpaia a credinței ce a prins mintea plină de înțelepciune! Bucură-te, rouă cerească ce rourezi inima cu străină minune! Bucură-te, casă însuflețită ridicată pe stânca dreptei credințe! Bucură-te, rug nears arătat în muntele sfințitoarei cunoștințe! Bucură-te, hrană duhovnicească liniștitoare a sufletelor tulburate! Bucură-te, băutură înțelegătoare, întăritoare a cugetelor curate! Bucură-te, lumină lină a zilei celei neapuse! Bucură-te, zefir mângâietor al bucuriei nespuse! Bucură-te, sfeșnic duhovnicesc luminat prin curăție! Bucură-te, oglindă dumnezeiască ce ne arăți cereasca împărăție! Bucură-te, sfinte ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Suflarea creștinească a cetății galaților te-a lăudat cu bucurie când veșmântul care a îmbrăcat sfintele tale moaște a fost primit ca un dar de mare preț. Iar acum cu evlavie, sărutându-l, îți mulțumim și cântăm lui Dumnezeu, cel ce se preaslăvește în sfinții săi, Aliluia! Cântând și slăvind viața ta cea plină de virtute și minunile tale pe care pururea le faci pentru noi, mărite ierarhe, te cinstim ca o mărturie văzută a unității Bisericii lui Hristos, căci tu ai adus la oaltă, la Dumnezeu, pe creștinii greci, români și slavi răspândiți în laturile lumii și ai înfățișat ofrandă bineplăcută Mântuitorului Hristos. Pentru aceasta cu toții te cinstim cu laude ca acestea. Bucură-te, comoară duhovnicească dăruită credincioșilor! Bucură-te, viață închinată cu dragoste tuturor ortodoxilor! Bucură-te, îndreptător sfințit al vieții creștinești! Bucură-te, locuitor desăvârșit al lăcașurilor cerești! Bucură-te, spic al cunoștinței cel însutit, ce însutit ai rodit! Bucură-te, aluat sfânt, ce frământătura lumii ai dospit! Bucură-te, temelia împărăției cerurilor tuturor arătată! Bucură-te, jertfă neobosită de Hristos încununată! Bucură-te, rază înțelegătoare a soarelui care luminează întreaga lume! Bucură-te, fierbinte mijlocitor pentru noi, cei ce lăudăm al tău nume! Bucură-te, vas preales al preasfintei treimi!
Bucură-te, Sfântă Lumină între Sfinte Lumini! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! O, Sfinte Ierarhe Atanasie, îndreptător al credinței și gramnic ajutător în necazuri, primește aceste puține rugăciuni ale noastre și le înalță Cerescului Împărat, ca prin tine dobândind milostivire lui Dumnezeu Cel ce te-a încununat în lăcașurile sale cele veșnice, să-i cântăm neîncetat, Aliluia! O, Sfinte Ierarhe Atanasie, îndreptător al credinței și gramnic ajutător în necazuri, primește aceste puține rugăciuni ale noastre și le înalță Cerescului Împărat, ca prin tine dobândind milostivire lui Dumnezeu, Cel ce te-a încununat în lăcașurile sale cele veșnice, să-i cântăm neîncetat, Aliluia! O, Sfinte Ierarhe Atanasie, îndreptător al credinței și gramnic ajutător în necazuri, primește aceste puține rugăciuni ale noastre și le înalță Cerescului Împărat, ca prin tine dobândind milostivire lui Dumnezeu Cel ce te-a încununat în lăcașurile sale cele veșnice, să-i cântăm neîncetat, Aliluia! Înger locuitor pe pământ și om ceresc, te-ai arătat tuturor în lume, Sfinte Ierarhe Atanasie, biruind prin străduințele tale firea cea trecătoare și umplându-te de dumnezeiești daruri prin harul preasfântului Duh. De aceea, într-un glas, toți credincioșii, primind prin sfintele tale moaște mulțime de vindecări, îți aducem laude ca acestea. Bucură-te, slujitor preales al bisericii drept măritoare! Bucură-te, căutător neostenit al împărăției netrecătoare! Bucură-te, împlinitor desăvârșit al poruncilor sfinte! Bucură-te, învățător prea înțelept al dumnezeieștilor cuvinte! Bucură-te, apărător neînfricat al credinței mult pătimitor! Bucură-te, ierarh luminat al adevărului cel veșnic vestitor! Bucură-te, propovăduitor al lui Hristos și în suferință! Bucură-te, mărturisitor al lui cu fierbinte dorință! Bucură-te, tămăduitor minunat al celor fără de scăpare! Bucură-te, sprijinitor smerit al celor ce caută vindecare! Bucură-te, sfinte care povățuiești spre cele duhovnicești! Bucură-te, călăuzitor desăvârșit spre lăcașurile cerești! Bucură-te, sfinte ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Apărătorule al dreptei credințe și dăruitorule de vindecări prea minunate, Sfinte Ierarhe Atanasie, luminezi inimile noastre cu lumina faptelor tare slăvite și ne întărești pe calea mântuirii. Pentru aceasta și noi, cu smerenie, aducem ție cântare de laudă împreună cu îngerii zicând: Bucură-te, Sfinte Ierarhe Atanasie, mare făcător de minuni! Rugăciune către Sfântul Atanasie al III-lea, Patriarhul Constantinopolului. O, Sfinte și întru tot lăudate Părinte Atanasie, apărător neostenit al credinței și vindecător milostiv al credincioșilor de pretutindeni, auzi-ne pe noi în ceasul acesta și ne dăruiește cele bune și de folos sufletelor noastre. Roagă pe Hristos Dumnezeul nostru, pe care l-a iubit fierbinte, să coboare peste noi dumnezeiescul său har, ca să te lăudăm cu alese cuvinte și să îți dăruim ofranda sufletelor noastre rugătoare. Păzește-ne pe noi și ne îndreaptă viața pe calea mântuirii. Pe cei slabi îi întărește, pe cei tulburați îi povățuiește, pe cei bolnavi îi tămăduiește, pe cei rătăciți îi unește cu Sfânta și Apostolească Biserică a Mântuitorului Hristos. Fii tuturor toate cele de trebuință, orfanilor părinte, bătrânilor sprijinire, săracilor ajutător în suferință, celor pe care nu iubește nimeni prieten și mijlocitor în neputință. Nu lăsa fără de milostivirea ta pe cei încercați de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de asuprirea altor oameni sau de războiul dintre noi. Pe noi, pe toți ne întărește în dragoste și frățietate, arătându-ne fii ai luminii și ai veșnicei împărății. Părinte Sfinte, Tu ai păstorit cu râvnă credincioșii din cetatea Tesalonicului, din cetatea cea mare a lui Hristos, de la Constantinopol și din Moldova. Iar după sfârșitul Tău ne dăruiești vindecări prin sfintele Tale moaște, care odihnesc în pământul Ucrainei. De aceea, cu umilință Te rugăm, sădește în inimile noastre dorul și dragostea
pentru unitatea tuturor dreptmăritorilor tăi în sfânta noastră biserică, așa cum tu, ca un înțelept ierarh și învățător, ai săvârșit printre felurite neamuri aceeași bineplăcută lucrare, adunându-le și înfățișându-le Dumnezeului celui viu, iar nouă, poporului cel credincios de la Dunăre, care te-am cinstit cu bucurie în mănăstirea Sfântul Nicolae de la Galați vreme de 12 ani, înnoiește-ne astăzi darul dreptei credințe și al milostivirii iubitoare de semeni pe care l-ai arătat străbunilor noștri. Prin puterea sfintelor tale moaște și prin binecuvântarea veșmintelor pline de sfințenia trupului tău, ridică mintea noastră spre cele cerești și dăruiește tămăduiri bolilor noastre sufletești și trupești. Ajută-ne pe noi, sfinte, să ne zidim duhovnicește prin depărtarea de la tot răul pierzător de suflet, ca împreună să lăudăm pe Dumnezeu, cel întreime slăvit și închinat, pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh,